Salutare toată lumea, bine ne-am regăsit la o nouă serie de Warface. Este de pe Steam, vom filma de-abia vreo 6 minute. Pare rău pentru chestia asta, dar de-abia am ajuns acasă. Și da, este o serie nouă, este gratis de pe Steam. Trebuie să faceți cont pe lângă ăla de Steam. Asta e nașpa. Suce. Du-te, mamă. Mi-a luat un glonț. Dar culmea că nu m-a luat. Eu mă duc pe jos, că mi-e frică să mă duc pe jos, că sniperi. Da. Au. Da, vom juca multiplayer. Îmi place multi. Chiar dacă dracii ăștia pleau pe tuti! Oh my god, ce m-am speriat. Scuze. Mă speriat că dracu. Ui, foc ce aici. Bun. Nu mai am de grenadă. Nu vreau acum unde trebuie să mă duc. What the fuck? Ce mărioară! Aha! Ce lol. Și el m-a murit, dar și el a murit. Mamă, ce era sigur. Da. În momentul de față mă mănânc și mă moară un sniper. De-abia am ajuns la școală. Dacă mă întrebați, sunt pe a 5-a. Terminăm să fac gimnazia la Varmiancu. Dacă cineva vrea să dea un like, hai să văd mai multe. Câtă troll, nu mai are gloanțe. Du-te! Aoleu! Dar din asta nu mai putem să dăm kill-uri. Nu astea 6 minute de joc. Da, am o grămadă de lag. De pușcă să știu și de unde să fug. Aoleu, ai văzut, bă! Amu. Să mai cântăm. Stați puțin. Da. Mă joc și filmez. Nimic, că n-am luat notă. Clar că nu, că de am ajuns și eu. Păi am ținut mai mult. Acum, imediat. Na, pa. Scuze! Dar știți cum sunt mamele. Cauza asta și mult. Nu merge mouse-ul, dar nu știu de ce. Mă disper. Îți dau vreo 2000 de click-uri până dau un foc. Salut! Hai sus! Perfect. Acum o să mor, vă jur. Nu mor că... Ai de mine, bine, mă, ce m-am speriat de mine, de noroc că nu... Du-te! Mamă, dacă bag Black Ops 2, acum, acolo să mor ca dracu. Am și lag din cauza Bandicam, să nu fine. Cuțit. De când am eu cuțitul ăsta, că eu nu-l aveam pe ăsta. Lol. Și nu îi de la primit. Ori nu fi bana. Și că bana, doamne. Stute! Ai de mine,
frate, dar nu am cum să iau. Mor pe mine! Ai de capul meu. Cât de prost am putut să... Du-te, dracu. LOL, ați văzut cum m-a zburat. Cât the heck. S-a întâmplat? Bă! Cât the heck? LOL. Chiar troll. Ce să zic? Du-te dracu. Eu nu mai du-te! Oh my fucking god. Fuck my life. Oh my god. Nu putem, din păcate, să mai fac și încă un meci în video ăsta, așa că toate bune și frumoase, vreau să dați like, subscribe și chiar comment.